Salutare și bine am găsit la un nou episod din episodul 5. Fiindcă mai am postat odată și... Iar... Episodul 5, fiindcă mi-am dat seama... Lasă-mă! Lasă-mă! Lasă-mă în pace! M-am adunat eu niște lemn. Bă, tu ești nebună, nu? Da. Păi știu. Să mă pun apă? Ce? Apă. Să mai pui pe mine? Da. Păi te bat! Vrei? Da! Da. Acum. Păi și eu am apă. Cine e? Uite! Nu! Tu ce faci așa? Uite. Nu face! Hai, ieși afară. Ieși. Ce prost copil. Și verișoara mea. Care e handicapată. Și cheamă Iasmila. Handicapată. A vărsat apă pe mine. Că e handicapată. Da, ea e handicapată. N-am ce să spun. Oh, nu știu ce să mai fac, de fapt. Vreau să termin casa asta, că vreau să stau în ea. Și da. M-am băgat în alt fucking pat. Oh, și am... Gata. Ce-am terminat-o. Ieși afară. Stai cu minte, Yasmino. Da. Nu o să te las aici, că nu sunt nebun. Nu vreau să mă uiți. Wow. Ia stai, chiar așa arată șmecher. Am luat o idee, serios. Fă! Copii prost. Și când știi când mă refer prost. Uite. Nu știu. Și chiar nu-mi place ideea asta. Eu mor de foame și îmi trebuie neapărat, uite aici o pâine și niște carne. Da. Nu.
O să bubuie? Trebuia să știu asta. Că mă somnic. Dar nu vreau să dorm. Ha, ha, ha. V-aș ruga să apăsați butonul ăla de like. Că... Da. Asta vreau să fie camera de frate. Înțelegeți voi la ce... La... Acum hai să sperăm că nu o să aud nimic. Wow. Și aici știți ce o să băgăm? Doare. Exact. Și nimeni nu o să știe că acolo. Apoi știți ce facem? El stă acolo ca un pompălău. Băgăm toate itemele noastre aici. Hai mă, intră. Ne facem o sabie. Dar nu mai ne facem. Ieșim afară. Poc trec și... Am bubuit aproape casa, frate. Stai că nu o să mă intereseze dacă am... Dar normal că... Și cum n-ar fi atât. Ăștia la Hero Brain am urmele și din halos. Aia, drac. Mă sperii. Am 57 sau de mașini pe fundal. Nu. Că nu contează. Lăsați-mi în comentarii ce vrea să se inventeze în Minecraft-ul ăsta care l-am eu acum. Begin. Poate casca asta va fi foarte ajutătoare. Dar nu mai tu ai arc? Stai că ți arăt eu că toată lumea are. Și săgeți. Și sabii. Stai să vezi acum ce mă bag cu el. Dar știi ceva? Deci așa vrei. Mă, liniștește-te. Ușor, ușor. Așa. Mori, are armata. Ce vreau să spun? Nu știu cum zombia aia care l-am omorât eu acum
la villager. Sunt foarte curios cum se face în villager înapoi. Nu știu, să mă interes. Cred. Bă, carnea asta. Sper că asta. Și o să nu avem ce să ne mâncăm. Iau oameni, nu? Să ne punem și să dormim. Asta e patul meu. Poc. Promit că o să găsesc pe cineva pe server. Să mă joc cu el. Dacă nu, poate vine în invitat. Sau poate mă joc pe tableta cealaltă cu sora mea. Nu știu, o să mai mă gândesc. Vreau să fac un screen. Uite, știu cum tu faci screen-ul, nu faceți-vă greși. Uhu! Ați văzut ce screen? Gata. Wow! Uite asta aici. Nu, stai să văd ce face acolo. Să te bag aici. Că stau și... S-a făcut zi, da? O să vreau să mă duc la mine, dar... Nu o să mai ține mult episod. Deci... 1, 2, 3. Normal, 4, nu mai știu. Dar cunosc de ce, dar poate să găsesc în Skeleton Phone. Dar eu văd ceva, mă vedeți? Oh, gata. Mă duc acasă să fac torți. Chiar dacă nu avem cărbune, avem. Știți că să fac din lemn? Cărbunii? Cărbunul din ala. Da. Hai să ne iau. Când mă aferi lemn, ce-ar vrea să mai avem lemn. Poc. Vedeți? Să fac ce așteptăm. Avem mâncare, ceea ce e bine. O să mă ajută. O să mă ajute și mai mult. O să fac o fermă. O să fac o fermă, că... 1, tu glumești. Nu, bine, tu nu glumești. Ce fucking sucker sunt eu, frate. Of, de ce acum o să închid seria? Îmi pare rău, pa. Ne vedem data viitoare, v-aș ruga să vă abonați, să dați 50 de like-uri și nu mai știu ce. Și da, atât cu acest episod.